Ok, sper că a început live-ul pe Facebook. Ok. Imediat. Ok, bine ați venit tuturor. Știm că ăsta e un subiect care poate să fie destul de dificil, trezește emoții dificile, dar da, de-a lungul timpului în cadrul grupului nostru de sprijin Cuibușor și în experiențele noastre în general, am luat la cunoștință tot felul de povești care ne-au arătat cumva realitatea psihiatriei din perspectiva persoanelor pe care psihiatria promite să îi ajute și servească. Și da, în realitate, membrii comunității noastre au relatat abuzuri de groaznice, gen din interiorul instituțiilor psihiatrice, din numeroase județe și orașe. Și ce ne urgentează lupta e și faptul că noi am pierdut un membru din comunitatea noastră destul de recent, în ciuda eforturilor noastre. Da. Pe scurt, evenimentul o să aibă două părți. O parte în care prezentăm o scurtă istorie a mișcării și conceptelor și a unor concepte folositoare. O să definim termeni și mișcări importante în context și care o să ne auziți pe mine, pe Raluca și pe Robi vorbind despre contextul abolirii psihiatriei, mai ales în baza unei cărți, Descarcerating Disability, deci descarcerând dizabilitatea, de Liad Ben Mosh, dar și a unor articole despre România, plus a experiențelor personale ale persoanelor din comunitatea noastră. Și în timpul ăsta o să vă rugăm să vă țineți microfoanele și camerele închise ca să încercăm să evităm probleme tehnice și ca să fie cât mai ușor de urmărit prezentarea. Iar spre final vom invita la un exercițiu de imaginație a unei lumi post-psihiatrie, care ar fi ideală pentru noi ca persoane MAD, neurodivergente, cu dizabilități sau suferințe psihice. Și noi suntem destul de noi în domeniul al abolirii și am început să citim și ne-am dat seama că e un subiect atât de mare, dar asta nu înseamnă că nu înțelegem urgența fenomenului și importanța faptului că trebuie să vorbim despre asta. Și acum o să-l las pe Robi să vorbească, să ne dea niște explicații introductive și niște context în subiect. Bună, mersi pentru ocazia asta, sau invitația ca să vin și eu să vorbesc aici, să împărtășesc câteva gânduri. Da, în primul rând merită zis că nici eu, nici colegii mei nu suntem, s-au repetat, că nici eu, nici colegii mei nu suntem experte, nu lucrăm pe domeniu, am învățat niște lucruri pentru că și din interes, oarecum și din interes intelectual, dar mai ales din cauza unei experiențe personale, ca să le înțelegem și ca să știm ce să facem. Da, păi poate să începem așa cu câteva lucruri despre ideea de abolire, abolirea psihiatriei, pentru că despre asta vorbim, dar și în general despre cumva framework-ul conceptual de abolire. Da, când vine vorba despre abolirea psihiatriei, sigur că în primul rând trebuie zis faptul că nu înțelegem abolirea psihiatriei așa în mod descriptiv sau rezumat doar la desfințarea sau dizolvarea unor structuri, psihiatrie în cazul ăsta sau sistemului de închisori, în cazul abolirii închisorilor. Adică trebuie văzut ca un set de valori, gânduri, acțiuni, un set de logics, poate să vorbească ca puțin mai mult, dar la fel cum, de exemplu, când zic liberalism sau poate incel, când zic incel, nu înseamnă descriptiv termenul toată lumea care e involuntary celibate e incel. Incel înseamnă, desemnează un grup social care
vine cu un anumit set de idei care sunt de dreapta extremă și sigur că e o diferență între modul în care înțelegem politic această etichetă, care nu se rezumă doar la pur ce înseamnă pur descriptiv. Ok. Scuze un pic de anxietate aici, destul de mare de fapt, și oboseală după lucru. Așa e viața în capitalism. În primul rând, critica, sunt mai multe direcții de critică a sistemului psihiatric, care sunt în paralel, într-o oarecare măsură, și cu critica sistemului carceral. Unul la mână faptul că este un sistem autoritar și că persoanele care sunt actori în acest sistem au o autoritate în a influența viața în moduri în care nu sunt accountable, unul la mână, doi la mână că este vorba despre o mentalitate punitivă în cazul închisorii, dar aceasta de a mai adaptat pentru psihiatrie, de a închide niște corpuri, niște persoane, niște minți, de a le duce în afara, de a izola, de a segrega, de a le duce, de a le pune undeva unde nu sunt sub văzul lumii, nu? Deci segregarea ca și metodă de a aborda niște situații de viață. În cazul psihiatriei, mai ales în cazurile, este vorba de instituționalizare. Mai e faptul că sunt niște servicii care sunt într-un fel lipite la oaltă cu scoci, poate și aici mai vorbim puțin mai mult mai încolo, dar ca și alternativă trebuie să ne imaginăm un set de tactici și de moduri de a aborda într-un mod radical diferit aceste situații de viață, nu printr-un cumva mare plasturi care este psihiatria sau închisoarea. Așa. Deci e și argumentul că nu este adecvat pentru tot ce vrea să facă. Ok. Aici mai te zis ca și contra-argument că unele persoane, și eu am pățit asta, unele persoane ziceau că ok, antipsihiatria sau abolirea psihiatriei înseamnă dizolvarea completă a sistemului psihiatric și, prin urmare, lași oamenii fără un sistem de suport, fără un mod de a adresa niște nevoi. Și că, evident, nu e vorba despre asta, în primul rând, și, în al doilea rând, să argumentezi pentru psihiatrie pentru că tu ai avut experiență pozitivă sau, ok, chiar pozitivă, e ca, într-un fel, același lucru cu a argumenta că, ok, am avut o experiență bună cu niște polițiști care chiar mi-au ajutat într-o situație pe care nu știam cum să gestionez altfel, dar ca și cum ai zice că din cauza asta, pentru că am avut o experiență bună, prin urmare, poliția este bună, adică some good apples egal, poliția este bună. În același fel, pentru că unele persoane au avut experiențe pozitive cu psihiatria, nu înseamnă automat că psihiatria este bună în forma în care este ea. Deci, și o să vorbim un pic mai mult despre ce înseamnă reformă versus abolire sau, transformare radicală. Pot să intervin cu ceva foarte puțin, Robi? Doar asta cu good apples și cu merele bune, sunt niște oameni, niște indivizi până la urmă, cum psihiatrii, la fel ca și polițiștii, sunt niște oameni care își fac joburile, așa că de ce suntem împotriva lor? Și că ideea e că nu suntem împotriva unor oameni, omului, individului, cu Tărescu care e doctor sau polițist, ci suntem împotriva faptului că acești oameni sunt plătiți de un sistem, iau parte din el, îl reproduc și îl execută, un sistem care este menit să producă violență, să pedepsească foarte aspru, să fie rasist, să fie abilist, să fie transfob, etc. E în lege, pur și simplu. Așa și cu psihiatrii, dacă ei au un codul lor acolo, că dacă un comportament apare, atunci trebuie să fie reparat în felul ăsta, ei trebuie să facă asta.
Deci nu există bun sau rău, pentru că toți trebuie să facă cam același lucru care e violent în sine. Desigur, unii fac și peste program, să zicem, nu? Adică și mai rău decât e psihiatria în sine, pot adăuga ei o tortură, etc., dar asta nu înseamnă că există neapărat psihiatri buni în sine. Da, și tot în aceeași ordine de idei, ca să poți să abordezi prin sistemul psihiatric o anumită condiție sau situație de viață sau stare mentală, înseamnă să-i pui o etichetă foarte rigidă, diagnostic, că nu e neapărat rău în sine, dar e vorba de faptul că compartimentalizezi cumva experiența aceea, pe când în realitate s-ar putea să fie puțin mai complexă situația și etichetarea automat vine cu patologizare și medicalizare. Deci se poate aborda prin sistemul psihiatric o anumită situație. Deci dacă abordezi prin sistemul psihiatric o anumită situație de viață, automat e medicalizat, patologizat. Nu, this is how the system is built și asta e un argument pentru a schimba din temelie sistemul. Da, ca și niște exemple așa de istoric, mă rog, poate așa, înainte să mergem mai departe, știm că un exemplu în care psihiatria a venit în ajutorul statului colonial și carceral ca să patologizeze niște situații de viață. Un exemplu e în cazul sclavilor în SUA, care doreau să evadeze din sclavie. S-a inventat o etichetă numită drapetomanie, care era considerată un disorder, o tulburare, că oamenii doreau să nu fie sclavi. Și la fel, în același fel, secolul, nu știu exact, 19, sper să nu zic prostii acum, aici anxietate, la fel, femeile erau patologizate cu eticheta de isterică, nu știu ce, și tot așa erau încarcerate, practic, instituționalizate. Și continuă până în ziua de azi, adică psihiatria e folosită inclusiv în ziua de azi există în multe țări e posibil de exemplu, să sterilizezi o persoană cu dizabilități, de regulă dizabilități mentale sau psihiatrice, intelectuale sau psihiatrice, împotriva voinței lor, dacă, nu știu cum, declară o curte că din cauza dizabilității nu au discernământ sau nu știu ce, care e greu de determinat. Deci, încă aceste practici încă există până în ziua de azi. Da, vrei tu, Raluca, să continui? Poate de aici sau cine? Să zic foarte puțin despre Uniunea Sovietică, că poate e relevant și pentru contextul nostru românesc. O să zic pe scurt, că ne-am gândit cam mult la asta. Practic, ideea e că în perioada dintre anii 1960 și 86, abuzul psihiatriei pentru motive politice a fost sistemic în Uniunea Sovietică, iar în afara Moscovei, în mod special puternic resimțit în România, unde psihiatrii s-au angajat în niște abuzuri ale drepturilor umane în state unde defineau ca boală mentală dezobediența politică, da? Deci că nu voiau să fie în linie cu sistemul autoritar, nu erau de acord cu sistemul autoritar, asta îi făcea bolnav mental, practic. Și avem niște exemple pe care probabil le-ați auzit deja, unde diagnostice psihiatrice precum schizofrenie leneșă, îi zic ei în engleză sluggish schizophrenia, era diagnosticată în disidenți al USSR-ului pentru motive politice, și că diagnosticul ăsta a fost unul dintre categoriile din astea de diagnostic care au fost create să faciliteze distrugerea disidenților, practic, și a mișcării de rezistență împotriva sistemului oprimant. Și în același timp a fost folosit de psihiatrii ca să se simtă mai bine despre ei, în sensul că au vrut să zică, să aibă un motiv pentru care
le dau aceste diagnostice. Adică ei și-au făcut un întreg diagnostic cu simptome și tot felul de, cum să zic, niște mici chichițe, să le zic, nu știu, care îi lăsau să zică, da, într-adevăr, aceste persoane nu parcă sunt bolnave, dar nu trebuie să arate bolnave ca să aibă simptome negative, spre exemplu, pentru schizofrenie. Deci au făcut o felul de mișculații din astea ca să se simtă mai bine despre ei, practic. Și că apoi abuzul ăsta politic al psihiatriei în USSR a provenit din ideea că oamenii care se opuneau regimului sovietic erau bolnavi mental, pentru că nu era nicio altă logică pentru care un om ar putea să se opună unui sistem sociopolitic considerat cel mai bun de pe planetă. Deci cam ăsta era contextul. Și spuneau că pacienții cu schizofrenie leneșă puteau să se prezinte ca semi-sănătoși, dar să manifeste schimbări minime, dar relevante clinic în personalitatea lor, care ar putea să rămână nedetectate de un ochi care nu era trained, nu era un ochi expert ca ochiul psihiatrului. Și așa s-au făcut să se simtă mai bine. Ok, și a spus deja Robi puțin că abolirea psihiatriei își are rădăcinile în descarcerare, că locațiile astea carcerale sunt similare în felul cum funcționează și la fel cât și logica și discursurile care le susțin și cărora aboliționiștii li se opun. Oamenilor, acum citesc foarte mult dintr-o carte pe care a menționat-o și Oana, Decarcerarea dizabilității, de Liad Ben Moshe, care spune că are un răspuns pentru persoanele care spun că abolirea penitenciarelor și decarcerarea masivă sunt idealuri utopice care nu se pot întâmpla vreodată și, de fapt, a dedicat întreaga carte pe care vi-o recomand din suflet acestor oameni să le arate, de fapt, că este posibil și că, de fapt, s-a întâmplat deja în domeniul dizabilităților intelectuale și de dezvoltare, în forma închiderilor unor instituții rezidențiale în masă și a unor spitale psihiatrice, în principal în Statele Unite și în Anglia, și că dezinstituționalizarea s-a întâmplat. Și acum cred că ar putea să zică Robi puțin despre faptul că e esențial să interogăm dezinstituționalizarea ca o mișcare socială. Da, mai vreau să adaug Da. despre ce vorbeai și tu și eu mai înainte, că da, că tot ca și listă de exemple, mai recentă de condiție, situație de viață care a fost parțial demedicalizată și depatologizată. Sunt identitățile de gen și sexualitate care nu sunt cis-het, deși nu complet, sigur că pentru persoanele trans, pentru tranziție medicală, ai nevoie de diagnostic medical de disforie de gen sau altul, dar cel puțin social, ca să fie acceptate identitățile de gen diferite, sau sexualitate, nu trebuie neapărat să fie o etichetă medicală care le validează, că asta e ideea. Și da, cumva în aceeași ordine de idei, abolirea cam asta spune, că niciuna dintre bolile mentale sau dizabilitățile psihiatrice care sunt definite ca tulburări sau boli în manuale, nu ar trebui, de fapt, privite așa, ci ar trebui să fie privite ca și diferență, care, sigur, poate necesită tratament sau chiar medicație, dar e o diferență și, poate mai vorbim puțin mai mult despre asta, dar cred că sunt exemple bune de ținut minte. Modul în care, de exemplu, drapetomania a fost considerată o chestie patologizată, a fost patologizată înainte și după aia a trecut
sigur că am văzut ca o chestie normală, ca o diferență normală, ca o... Da. Ok. Da, despre dezinstituționalizare. Păi, la ce a adăugat, ce a zis Raluca, poate de adăugat merită faptul că când vorbim de dezinstituționalizare, nu vorbim doar de o chestie practică care s-a întâmplat în lume, în sensul că oamenii, în loc să mai fie ascunși de fața, de ochii lumii, în niște închisori, practic, în niște instituții, acele situații de viață au fost adresate în alt fel. De fapt, vorbim mai degrabă despre o schimbare ideologică, o schimbare de paradigmă, poate să vedem așa, în modul în care ne aportăm la diferență. Sunt și aici chestii de mai despicat firul 4, că prima mișcare după dezinstituționalizare era, ok, și acele persoane sunt persoane, în primul rând, chiar dacă sunt jumătăți de persoană sau 75% de persoană, cum erau privite persoane cu diferite dizabilități în multe contexte. Dar, bun, inițial focusul era mai ales pe ideea asta de recuperare, reabilitare, adică a încerca să faci persoanele respective să pară normale, adică să elimini diferența. Asta era ideea. Și cumva viziunile mai radicale și, în general, care încep să devină, mă rog, cât de cât mainstream în prezent, să se infiltreze în mainstream, sunt astea că diferența nu înseamnă neapărat ceva rău sau patologic, ci că trebuie acceptată diferența și în ceea ce privește dizabilitatea de diferite tipuri și că trebuie să reclădim sistemul într-un fel în care să fie din start normal să fie diferit și din punct de vedere al stărilor mentale sau cum e construit creierul sau cum e diferit corpul de majoritate. Da. Da. Secundă să mă gândesc ce mai am zis aici. Bine, păi poate continui tu, Raluca, cu niște definiții legate de abolire, ce înseamnă abolire și după aceea mai... Da, doar așa o foarte mică adăugare la ce ai spus tu deja, că da, e important să interogăm procesul ăsta de dezinstituționalizare ca o mișcare socială, o paradigmă mentală, o perspectivă mentală, o logică cu care trebuie să luptăm împotriva logicii carcerale, nu de ideea de închisoare. Da, și că practic asta vor aboliționiștii, e un apel către a face o schimbare ideologică, cum zicea și Robi. Da, și definiția abolirii, din nou, vorbesc, majoritatea lucrurilor pe care o să le spun sunt din cartea asta pe care am citit-o până la 5 dimineața. Vă recomand acest proces excepțional. Și spunea, Liat definește abolirea în 3 feluri. În contextul încarcerării psihiatrice. Primul ar fi că abolirea este un act și un proces de a închide spitalele psihiatrice și asta este dimensiunea la care ne gândim de obicei, că spitalele psihiatrice vor fi închise, nu vor mai exista, nu vor mai opera. Al doilea aspect este abolirea rațională, nu știu dacă există rațional în română, ca o logică, ok, ca o rațiune. Abolirea ca o logică pentru spitalizările lungi și în ultimul rând abolirea psihiatriei ca sistem întreg, cu toate valorile lui, cu toate spațiile, cu cum ne raportăm social, dinamici de putere, tot. Și că abolirea, din nou, ce spunea și Robi, că nu e despre anumite locații sau chiar practici, ci mai mult despre cum scăpăm de logicile astea carcerale și că nu e despre distrugerea spitalelor psihiatrice, ci despre crearea, despre construirea unor alte moduri de a fi în lume. Și ceva ce m-a surprins pe mine ce a spus ea,
că nu vorbim despre alternative la oprimare, adică nu vorbim despre alternativele psihiatriei, instituționalizării și încarcerării, ci ceva cu totul diferit. Da, vrei să spui asta cu framework politic, Robi, sau? Mi-am închis microfonul. Da, practic să reiau un pic, am atins și la început, că deci abolirea nu este doar o acțiune practică care se întâmplă în lume, ci reprezintă un framework politic, un framework conceptual, o agendă pentru acțiune. Este mai puțin prescriptivă în sensul că nu e neapărat egală cu un set de ce să facem, deși face parte și asta, dar nu e fundamental, nu ține neapărat de ce să facem, ci e un proces mai degrabă. Deci e o logică de schimbare, de exemplu, o logică e asta, că ceva e diferit, prin urmare putem aborda doar printr-un mod segregat, de a segrega. Scopii diferiți, trebuie să facem săli de clasă separate pentru copiii cu anumite dizabilități. De exemplu, că și este un exemplu de abolire a mentalității de segregare, cu integrarea școlilor, cu integrated classrooms, săli de clasă integrate, să cum ar veni în română. Asta începe să fie peste tot, pornind din lumea vestică, adică asta e viața, așa s-a întâmplat, dar începe să devină cumva cutumă în lume ca sălile de clasă să mai fie segregate, să fie școli pentru copii cu nevoi speciale și școli pentru copii normali, și că o sală de clasă trebuie să acomodeze toate tipurile de diferență. Asta vreau să mai zic aici neapărat, că și ăsta un exemplu cu sală de clasă, e segregarea în sală de clasă, e un exemplu de gândire sau de negarea gândirea segregaționiste. Da, poate continui mai departe și mai am niște gânduri aici, dar poate le... Da, stai să mă gândesc ce ar merge acum. Că s-a adus multă critică la adresa abolirii penitenciarelor și a unor tipuri de dezinstituționalizare și a activismului de dizabilitate care vrea să închidă spitalele psihiatrice, și că critica asta poate fi sintetizată în niște chestii majore, deci niște curente. Prima ar fi că, domne, tipul ăsta de activism e abstract. Adică de ce nu e nimic prescriptiv? Ce facem? Cum facem asta lege? E obsesia asta cu legea, știi? Dacă nu e în lege, nu se schimbă nimic. Nu faceți voi numai anarhisme de-astea în afara statului. Nu merge, nu se poate așa ceva. A doua e că la fel, nu avem soluții speciale. Ok, poate vă ascultăm anarhiștilor, dar ziceți-ne cum să facem totuși. Dacă nu facem lege, atunci cum facem? Altul e că e viziune utopică a lumii și a naturii umane. Nu înțelegeți, domne, că oamenii sunt violenți, trebuiesc închiși, că altfel ne dau un cap, etc. Asta e mână-mână cu capitalismul, care a jucat un rol super important în asta, în a interveni în psihologie, și sunt niște psihologi care au fost împinși în societate, care zic că da, că avem experimentele alea, domne, omul e rău, ai văzut, dacă îi dai putere și îl pui într-o pușcărie, el devine rău automat, nu că de fapt societatea deja l-a împins către a fi rău, etc. Și sunt alți doctori sau activiști în domeniul ăsta, cum ar fi Gabor Mate, care spune că de fapt nu, specia umană a supraviețuit tocmai prin altruism, nu prin individualismul ăsta și că nu avem încredere în nimeni că ne dă în cap, că altfel nu am fi ajuns în 2021 dacă eram numai așa și eram singuratici, etc. Deci da, asta cu natura umană e foarte multă propagandă, asta voiam să zic. Sau că e nerealist să construiești o asemenea viziune asupra lumii într-o societate în care ne aflăm în momentul de față. Adică uite de ce extremă e societatea de acum, cum să visăm atât de departe? Nu suntem logici, cam asta e ideea. Ok, vrei să mai zici ceva aici, Robi?
Păi vreau să continui cu ceva pe linia asta de de anarhism, Da. dar numai dacă ai terminat ideea. Am terminat cu asta, da. Ok. Bine, atunci, înainte să mergem mai departe, da, mi-aș mai avea două bullet point-uri de spus. Sigur că nu toată lumea care se identifică cu paradigma aboliționistă vine din zona anarhistă, dar eu vin, adică din zona anarhistă și ideea asta de abolire, modul în care e construit framework-ul, este foarte in tune cu ideea de prefigurative politics, politică prefigurativă, sau cum se spune, care e principiul că nu putem să zicem că, ok, prima bătălie este să ardem în temelii capitalismul și că multe persoane spun că, prin urmare, automat multe sau majoritatea sistemelor opresive se abolesc singure cumva. Și cumva viziunea anarhistă este că trebuie să încercăm să testăm, să experimentăm deja în lumea asta, în interiorul lumii capitaliste, neoliberale, niște relații sociale diferite și pentru că procesul prin care luptăm pentru o lume diferită ne formează mințile și dacă o facem prin niște metode care sunt nasoale, ierarhice, opresive, atunci și rezultatul o să fie exact așa, adică nu putem să ne așteptăm prin magical thinking să dispară toate chestiile nasoale dacă nu le încercăm să le punem în practică de acum, prin modul în care ne luptăm pentru o lume diferită. Deci, ideea asta sau framework-ul de abolire este foarte compatibil cu ideea asta de prefigurative politics. Și în același timp, ideea asta de experimentare, că nu ai neapărat un set, deși sunt, adică trebuie zis că sunt măsuri, adică sunt lucruri practice pe care le-au încercat oamenii în diferite comunități sau diferite state, țări, dar ca și idee, principiul este acela că trebuie să încercăm lucruri, să vedem ce merge și din nou asta iară este foarte compatibilă cu principiul anarhist de experimentare. Da. Și tot în aceeași idee de, experimentare și de ideea de abolire ca și un proces, aș mai adăuga aici, are David Harvey scris despre dihotomia asta între utopia of social process versus utopia of social form. Utopia of social form e exact cum ar arăta utopie, cum sunt distribuite obiectele și relațiile sociale într-o lume utopică. Gen, de exemplu, în cartea de Dispossessed a Ursulei K. Le Guin, autoarea descrie o lume descrie o utopia of special form pe luna Anares. Și de asta e faină pentru că descrie foarte în detaliu cumva cum ar fi distribuită munca, cum ar fi relațiile acolo. În schimb, abolirea nu este neapărat despre spatial form, despre cum arăta lucrurile după ce am abolit, ci este despre procesul de abolire, deci o direcție. Și cumva ce zice David Harvey este că cele două cumva sunt într-o, să zic cum vede popoase, într-o tensiune dialectică poate, sau un alt exemplu pompos ca cum e principiul de nedeterminat de Heisenberg. Dacă ai două mărimi, poziția și viteza sau energia și timpul, nu poți să le ții în mână, să le știi foarte exact pe ambele. Dacă știi pe una, nu mai știi pe cealaltă. Și într-un fel așa e și cu social process versus spatial form, că dacă te gândești foarte clar pe cum arăta exact utopia respectivă după ce am abolit toată societatea, după ce am abolit toate sistemele opresive, atunci cumva pierdem din vedere procesul și s-ar putea să, de fapt, să ne ducă altundeva. Și atunci trebuie să le ții cumva pe ambele, în gând și unde vrem să mergem, dar cu atenție la unde vrem la procesul pe care vrem să ajungem undeva și într-un fel în care niciuna nu e ținută foarte fixă, cum vrem să fie foarte fix, A, B, C, nu știu ce. Și mi se pare că în ideea asta trebuie să ne gândim și la abolirea ca o parte din această dihotomie și care nu trebuie gândită foarte, foarte fix, pentru că atunci nu mai știm nimic despre utopia special form și poate, ajungem în alte chestii nasoale. Mă rog, scuze, am rentuit aici un pic, da.
poți să continui tu, Raluca, dacă vrei. E bine, ai zis bine, chiar am învățat ceva, mulțumesc. Acum, în privat, o să trebuia să te întreb mai de aproape, dar nu avem timp. Nu, e foarte bine, știu ce zici, într-adevăr, și cred că exercițiul ăsta pe care îl propunem noi oricum pentru acest eveniment, cumva încearcă să le facă pe ambele, adică încercăm să încurajăm nu doar spațiul, cum ar arăta lumea exact, cum ar fi străzile sau grădinile noastre dacă n-am mai fi în spitale, dar cum s-ar schimba relațiile dintre noi și ce am gândit despre propria persoană, despre alte persoane, etc., care până la urmă asta contează foarte mult. În cartea asta pe care am obsedat, a lui Liat, zice că în Statele Unite, spre exemplu, spitalele psihiatrice s-au închis, multe dintre ele, și alte instituții foarte mari de stat pentru acele persoane cu dizabilități de dezvoltare, și că asta a fost un trend așa politic foarte mare în ultimele decenii, și ne dă niște date care să arate că totuși se poate face tranziția asta de la niște numere foarte mari de oameni în instituții la aceste persoane trăind în comunitate, și dă exemplul populației oamenilor cu dizabilități intelectuale sau și de dezvoltare, care ele se aflau în număr de 194.000 în instituții rezidențiale mari, adică unde erau persoane, mai mult de 16 persoane, în 67. Deci în 67 erau aproape 200.000 de persoane în instituții din astea rezidențiale, centre rezidențiale largi, cu mai mult de 16 persoane. În anul 2015, numărul ăsta a scăzut la 69.000. Și că numărul oamenilor cu diagnosticele astea care trăiau în instituții a scăzut cu 80% din 77 până în 2015, în timp ce numărul oamenilor care locuiau în reședințe mici, unde erau mai puțin de 6 oameni, a crescut foarte mult, cu 1900% în același timp. Și că, practic, în ultimii 20 de ani, numărul oamenilor cu dizabilități intelectuale și de dezvoltare care primeau susținere și servicii de la stat în timp ce locuiau în casa unui membru al familiei, de asemenea a crescut cu 135%. Deci asta e un pic de speranță că, deși nu vorbim exact de psihiatrie, tot vorbim de niște anormalități, cum le spune societatea noastră, de nivel mental, practic. Și că în urma acestor lucruri, până în anul 2014, 14 state americane și-au închis toate instituțiile care erau operate de stat pentru oameni cu dizabilități menționate mai sus. Aceste state încă au rezidenți cu aceste etichete, dar au învățat cum să le acomodeze nevoile lor în afara cadrului instituțional. Și acum mă gândesc foarte pe scurt, doar că în România nu prea s-a întâmplat asta și o să vorbească Oana puțin despre de ce nu s-a întâmplat, dar e o schimbare care s-a întâmplat în domeniul sănătății mentale în anii 60 în Statele Unite, unde spitale foarte mari de stat au fost închise, știu că și în Anglia la fel, în majoritatea orașelor mari, și că în 1955 populația populația oamenilor care aveau probleme de sănătate mentală, care locuia în aceste instituții ale statului, era de peste 500.000 de oameni, iar care e foarte similară cu populația penitenciarelor azi în America, și că până în anul 2000, deci în vreo 50 de ani, a scăzut la sub 100.000. Și acum vorbim puțin despre România. Oana, ai cuvântul. Da, deci puțin ca să ne întoarcem la România, despre procesul de dezinstituționalizare care s-a încercat aici.
Deci cumva a început în 2005 când Comisia Europeană a adresat Guvernului României primul raport de monitorizare preaderare în Uniunea Europeană, în care cerea practic să fie informat asupra progreselor guvernului în ceea ce privește îmbunătățirea administrării serviciilor de sănătate mentală, precum și combaterea maltratării persoanelor instituționalizate, asupra aglomerării spitalelor și a lipsei activităților și tratamentelor medicale în aceste facilități, și menționa și lipsa unei strategii naționale de implementare a acestei reforme de dezinstituționalizare și lipsa reglementărilor necesare aplicării legii sănătății mentale. Și în acest context, Centrul de Resurse Juridice, CRJ, a fost practic prima organizație non-guvernamentală din România care a preluat această metodă de monitorizare a Comitetului European pentru prevenirea torturii și a tratamentelor sau pedepselor inumane sau degradante, CPT, mai pe scurt, în 2003, prin acest program Avocat pentru Demnitate, și CRJ a desfășurat cu Amnesty International între 2003 și 2004 un număr mare de vizite neanunțate în aceste instituții, care au expus gradul violării drepturilor omului din ele. Și avem aici un fragment care conține descrieri detaliate ale tratamentului inuman și ale abuzului. Și despre asta o să menționeze mai multe chestii, deci practic despre instituționalizare și încarcerare și abuzuri. Deci dacă nu sunteți confortabili cu a asculta partea asta, puteți să vă opriți sonorul și o să zicem în chat când s-a terminat fragmentul. Și asta e doar o parte din relatare, dar găsiți tot fragmentul în link-ul pe care o să-l punem noi. Deci, majoritatea pacientelor din secția de psihiatrie pentru femei din cadrul Spitalului General din Târnăveni erau situate în 2 saloane largi, care erau ținute încuiate în mod constant. Existau circa 100 de paciente în așa zisul salon încuiat de sus și circa 50 de paciente în salonul încuiat de jos. Lângă acesta din urmă se afla camera încuiată de jos, unde circa 10 femei cu dizabilități foarte grave erau ținute fără acces la apă, iar toaleta nu avea țevi. Pacientele nu aveau acces la accesorii de toaletă de bază și se puteau spăla doar o dată pe săptămână. Toate femeile din secție aveau la dispoziție pentru duș doar 2 ore apă caldă în zilele de vineri, nu aveau la dispoziție niciun fel de prosoape. Pacientele umblau adesea îmbrăcate sumar sau dezbrăcate și puține dintre ele aveau încălțăminte. Podeaua spitalului era adesea rece și udă. Unele paciente petreceau întreaga zi îmbrăcate în cerceafuri pline de urină și acoperite de fecale. O parte din paciente erau obligate să servească masa în dormitoare, deși sala de mese se afla în apropiere. Mâncarea le era servită printr-o deschizătură din ușă, nu aveau tacâmuri și mâncau cu mâinile. Pacientele își aruncau între ele farfuria de metal folosite la mese, adesea legându-se cu vătămări. Farfuriile nu erau adunate imediat după mese, iar la prânz pacientele trebuiau să predea farfuriile folosite pentru supă, care erau apoi folosite fără să fie spălate de alte paciente. Femeile din saloanele încuiate aveau părul tuns foarte scurt sau erau rase în cap. Pacientele trebuiau adesea să împartă paturile între ele, mai ales în saloanele încuiate de jos, unde, datorită lipsei de saltele și paturilor adecvate, pacientele se înghesuiau uneori 3 într-un singur pat. Așa, am gata cu fragmentul ăsta. Dacă poate să scrie cineva în chat. Așa. Da, cu reformele astea în România, cu bani care cumva trebuiau făcute cu acești bani europeni, nu s-au desfășurat. O să vă dăm un articol ca să vedeți de ce. Pe scurt, nu s-a ținut nici Uniunea Europeană de a verifica chestia asta și statul român nu a făcut o prioritate și aceste practici consemnate de CRJ au continuat de-a lungul anilor și suntem martori și acum la cum acestea continuă, inclusiv în prezent. Ne-am tot ascultat confesiunile supraviețuitorilor psihiatriei care își amintesc tortura fizică și psihologică din interiorul instituțiilor de psihiatrie românești. În grupul nostru de sprijin, având constant persoane de altfel care relatează experiențe de abuz și alte tratamente oribile.
Și într-un text de pe blogul public, unul din membrii comunității noastre relatează de altfel despre asta, din nou cu trigger warning, deci dacă nu sunteți ok cu asta, să vă opriți sunetul. Mai mult ca sigur, ăsta va fi ultimul meu articol, căci nu voi mai avea acces la smartphone. De 3 zile sunt închis într-o celulă la Spitalul de Psihiatrie și Măsuri de Siguranță Săpoca, județul Băzău. Celula e încuiată pe interior și am contact doar când personalul vine să-mi aducă mâncare și medicamente. Sunt izolat și când privesc în dreapta, văd 3 geamuri imense cu gratii. Când am ajuns aici miercuri, mi s-au întocmit de către o asistentă niște formalități pe genunchi, nu am fost consultat, nu mi s-a făcut anamneza, mi s-au confiscat hainele până și chiloții și produsele de igienă, rămânându-mi doar un săpun, și o perie și o pastă de dinți. Plâng adesea, dar nu mă aude nimeni, iar când sunt auzit, cadrele medicale râd de mine și mă îngână a bătaie de joc. Mâncarea infectă, numai când deschid caserola de poliester mi se face rău. Vă mint de câteva ori în gol și mă feresc de ea. Țin să reamintesc că mă fac vinovat de crima de a-i fi trimis câteva SMS-uri unuia care are titulatul ăla de medic și care m-a legat de mâini și de picioare 19 ore, timp în care am suferit de sete, nu mă puteam mișca, nu mă puteam scărpina. Pe timpul respectivei internări la Spitalul de Psihiatrie Mihai Eminescu din Brașov, eram lovit, târât până la salon pentru a mi se aplica injecții sedative puternic dureroase împotriva voinței mele și legată în repetate rânduri. Deși legea 487 din 2002 arată că această măsură inumană nu poate fi luată pentru a pedepsi pe cineva. M-am adresat pe cale legală împotriva lor, dar polițista, comisar la investigații criminale din cadrul IPJ Covasna și procurorii au încercat prin toate mijloacele posibile să-mi claseze dosarul. M-am judecat cu ei aproape 2 ani, timp în care n-am rezolvat nimic. Îmi spuneam că să nu mă mai gândesc la trecut, că ce a fost și să-mi văd de ale mele. Drept urmare, i-am trimis medicului câteva SMS-uri și am fost judecat și găsit vinovat pentru infracțiunea de hărțuire. Codul penal prevenea la articolul 208 pedeapsa între 1 lună și 3 luni pentru fapta pe care am săvârșit-o eu, cu deplină justificare. Același cod penal prevede pentru infracțiunea de supunere la rele tratamente, lipsile de libertate în mod ilegal, lovire, furt, abuz în serviciu, tortură, pedepse cumulate cu până la 10 ani de închisoare. Fapte săvârșite de așa zisul medic și alți compliși din respectiva instituție sanitară. Azi am aflat că pot sta fie 3 luni, fie 6 luni, fie 12 luni, fie mai mult. Iar dacă fac pe nebunul, pot sta mult și bine, până o să mă îngenuncheze definitiv, până voi ieși legumă de aici. Și asta e un text din 8 mai 2021. Adică, practic, în continuare se întâmplă aceleași lucruri la fel de oribile cum se întâmplau în 2003, 2004, 2005, când au fost consemnate cel de mai devreme. Și o să-i dau înapoi cuvântul la Lucăi. Da, e un rezumat a ceea ce s-a întâmplat, de fapt, ce am ales noi să vă spunem. Situația, de fapt, e mult mai gravă și nu putem să spunem mai multe despre ea în momentul de față, dar voiam să atrag atenția asupra muncii avocatului și activistului Constantin Cojocariu, care face o muncă excepțională, extraordinară și foarte necesară, care recent a publicat decizia CEDO în cazul unor persoane care au fost pedepsite de poliție prin internare și arată practic cum instituțiile astea opresive, cum ar fi judecătoriile, penitenciarele, instituțiile astea psihiatrice sunt mână în mână de fapt și au așa multă putere, nu doar individuală, dar și normal când se unesc nu mai ai ce să faci practic și cu atât mai mult trebuie să ne gândim la abolirea tuturor acestor sisteme și să înțelegem că sunt de fapt legate intim. Ok, deci am auzit confesiunile pe care le-a citit Oana și majoritatea persoanelor, sper, de aici, dacă nu toate, o să zic ok, e oribil, asta e oribil, nu sunt de acord cu asta, deci putem să spunem că asta nu e o practică cu care sunt de acord, nu vreau ca taxele mele să se ducă către aceste practici, dar de ce abolire și nu reformă? Sau de ce abolire și nu asimilare, sau integrare, sau normalizare, sau de ce nu ne gândim la niște alternative la instituționalizare, cum ar fi
centre rezidențiale pentru persoane cu dizabilități. Și aici mi-a spus Robi că, de fapt, ceva de genul se întâmplă și în România acum, cam ăsta e discursul. Eu ziceam de centrele de plasament pentru copii orfani. Ok. Da, deci de ce nu? De ce abolire și nu toate lucrurile? Bună, pot să zic 2 cuvinte? Scuze. Da. Eu la DGSPC lucrez și doar că pe partea de adulți și la fel e discursul și la noi în instituție despre centrele de copii, când se simte lumea importantă și își dă cu părerea așa aiurea și neîntrebată, aud din astea cu păi da, ia să te gândești, ce-ar fi dacă n-ar mai fi în orfelina, dar ar fi mai bine să nu mai fie nicăieri, să fie pe stradă. Și sunt așa șocată de cum oamenii ăștia se gândesc totdeauna, adică momeala aia, știi, de mereu iei în considerare ceva mult mai rău ca să vezi treaba asta, abuzul prezent, ca o salvare, de gen mai răul mai mic sau așa. Deci oamenii de aici, din sistem, care avem sub ochii noștri copiii din centre, asta spun, 1, 2, adică dacă zici, băi, este un super abuz ce se întâmplă la noi în centre. Da, și dacă n-ar fi, nu te gândești, adică fix discursul ăsta. Da, deci un discurs din ăsta e alb sau negru și fix cum ai zis tu, foarte, mulțumesc mult că ai făcut intervenția asta, că da, într-adevăr, asta poate fi, ce am spus eu mai devreme, poate fi o întrebare sinceră sau poate fi un mod de a ne manipula ca să nu ne mai plângem de existența unui sistem foarte abuziv. Da, pentru că nu lasă loc de, s-ar putea și altfel, ci ori așa, ori nimic. Mulțumește-te cu asta. Din ce spuneai și tu, cred. Da, deci mulțumesc. Zi. Dacă pot să... nu e domeniul meu, adică nu știu așa de multe despre domeniu, dar știu că, poate mai zis pentru context, că România și-a asumat că până nu mai știu ce an, 2020 sau 2021, nu mai știu exact, sau 2024, ceva de genul, deși, sigur, nu se ține exact de asumări, dar și-a luat asumarea că până nu știu ce an dizolvă toate instituțiile gen centru de plasament pe tip vechi, orfelinat, care sunt instituțiile astea mari și care funcționează exact pe logica aceasta carcerală, de segregare, de așa, și a asumat că le abolește, și dezinstituționalizarea în cazul copiilor orfani arată parțial ca și centre de rezidențiale, care sunt tot niște centre, dar sunt mai micuțe și sunt mai aproape de modul în care trăiești într-o locuință și mai ales plasarea la asistenți maternali. Asta e end goal-ul. Deci ăsta e un exemplu bun și foarte simplu de cum arăta o logică, schimbarea logicii. Deci nu doar reforma ar însemna îmbunătățirea condițiilor din orfelinate și schimbarea logicii înseamnă să abordezi altfel situația prin alocarea la niște familii de asistenți maternali, de exemplu, în loc de punerea la un loc, închiderea, segregarea, etc. Deci vreau doar să zic că e un exemplu bun de cum arată în practică. Da. Dezinstituționalizarea, da. Și aici o să vorbim despre reformă și despre dezinstituționalizare și cum nu e neapărat eliberare. Că deși unele idei sunt sincere și au motivații foarte ok și pozitive și vor să facă bine, nu fac neapărat bine la nivelul ăsta cel mai profund eliberator. Pentru că în exemplele pe care o să vi le dau, tot așa din state, că sunt din cartea minune din care vorbesc, spune că aceste schimbări nu au eliberat persoanele cu dizabilități în adevăratul sens al cuvântului. Și ne uităm la exemplul care dorea să fie un exemplu al unei practici, a unor ideologii care doreau să fie aboliționiste, al așa zisei normalizări și integrări a persoanelor cu dizabilități intelectuale și de dezvoltare în comunitate.
de acest academician numit Wolfensberger, care a teoretizat cât de mult ura cadrele astea instituționale pentru persoane cu dizabilități și le-a discutat originile istorice și funcția, și el, de fapt, avea o idee aboliționistă, în sensul că se gândea, ok, în loc să facem ce făceau instituțiile astea, să gândim că scopul nostru trebuie să fie tratamentul în modul tradițional, haideți să ne gândim că nu e nevoie de tratament obiectiv, biomedical sau orice alt fel de tratament, ci mai degrabă scopul ultim este normalizarea în sine. Ce înseamnă normalizare? Normalizare înseamnă că persoanele cu dizabilități intelectuale sau de dezvoltare deveneau similari cu ceilalți copii sau adulți similari lor, că așteptările de la ei și rolurile acestora cu aceste diagnostice creșteau, adică să demonstrăm de fapt că oamenii ăștia sunt mult mai capabili și că pot să fie mai independenți sau să se asimileze practic în societate. Și că aceste idei ale lui au prins foarte bine la lumea politică din state. El a creat și o unealtă așa de cercetare unde măsura cât de bine s-a înfăptuit această schimbare în practică. Voia să vadă exact dacă chiar oamenii ăștia care lucrează cu persoane cu dizabilități intelectuale fac ceea ce spune el sau nu. Dar de cele mai multe ori aceste idei au fost puse undeva acolo, a fost un exercițiu din ăsta de bifat, cum ar veni, și că nu s-a schimbat paradigma, cadrul ăsta în care vorbim, și a devenit o cușcă așa de fier, practic, ideea asta. Chiar el a scris în 75, până în ziua de azi, mâncarea și băutura pot fi servite în farfurii de metal care ne aduc aminte de filmele din pușcăria anilor 1930. De obicei, nu sunt permise furculițele sau cuțitele și că erau foarte similare cu penitenciarele. Da, și practic, da, chestii cum ar fi că nu aveau voie cu animale de pluș în cameră și alte lucruri de genul ăsta. Și că s-a făcut o analiză a acestor centre rezidențiale pentru aceste persoane cu dizabilități intelectuale, care au arătat că, deși aceste case, aceste centre reprezintă alternative la traiul instituționalizat, ele nu garantează emanciparea pentru aceia care trăiesc în ele. Și acesta este un alt academician, Drinkwater îl cheamă, și demonstra că ce este produs în aceste medii sunt într-adevăr oameni care au roluri respectate în societate sau chiar sunt foarte bine integrați ca cetățeni. Dar acestea sunt achieved, se ajunge la ele printr-o varietate de tehnici disciplinare, în care persoana cu această etichetă trebuie să își dovedească, să demonstreze că e o persoană civilă și că poate să fie ascultătoare, docilă, supusă, practic. Și că asta a inclus cum ar fi unele regimuri, li s-a impus o rutină, practic, legat de igiena lor, de cum trebuie să se poarte, de propria sexualitate, ca să semene cu ceilalți din societate, practic. Și că, în același timp, făceau și îi urmăreau. Adică le urmărea fiecare pas, nu aveau cu adevărat autonomie, îi monitorizau tot timpul și le raportau cât de
docili sunt, practic, cât de supuși sunt. Putem înțelege din asta că nu e ideal să trecem la acest model și că, până la urmă, ce vrem să spunem este că în instrumentalizarea asta, perspectiva s-a schimbat de la modul în care era concentrat pe mediu, deci modelul social al dizabilității, la persoană, să fie asimilat. Paradoxal, a fost chiar această schimbare către a nu ne concentra să nu ne fixăm pe mediu, cum ar fi reforma instituțiilor, care a adus modelul de abolire al instituțiilor, tocmai pentru că a eșuat. Și zice după aia, ultima chestie, că prin concentrarea asupra individului cu dizabilitate și nevoile lor, aceste teorii au propus un model bazat pe deficit, un model individual al dizabilității bazat pe deficit, chiar dacă scopul era liberarea oamenilor cu dizabilități din viața instituționalizată. Și mă gândeam aici, dacă vrei să zici, Robi, puțin care e modelul ăsta de dizabilitate în care, nu știu, tu crezi, sau această paradigma asta a neurodivergenței, ca să vedem cum e diferit de la ăsta individual pe bază de deficit. Ok. Da, paradigma neurodiversității, deci să încep așa, că multe condiții care, nu știu, în engleză în mod colectiv se numesc neurodevelopmental disorders, dar de fapt, mă rog, paradigma se poate aplica la toate etichetele care există în manualele de psihiatrie. Viziunea mainstream este că sunt niște tulburări și deficiențe și că o viziune mai radicală spune că, de fapt, toate aceste diferențe sunt construite într-un fel politic. Noi le dăm semnificație și, mai concret, și putem să le vedem, adică ori ca diferență naturală sau ca ceva patologic și, mai concret, paradigma neurodiversității spune că diferite diferențe, mă rog, neurodevelopmental sau diferite persoane care au diferite unusual mental states, mai este o etichetă care se spune în loc de mental illness, deși nu toate unele persoane folosesc mental illness, dar ca și nume alternativ, pentru că schimbarea pornește de la limbaj. Da, deci paradigma neurodiversității spune că, deși aceste stări mentale, situații de viață, mă rog, modul în care este construit creierul, sunt dizabilități, adică operează ca niște dizabilități în societatea actuală, dar în același timp nu trebuie să le vedem ca ceva patologic sau negativ. Deci, din nou, deși pot să vină cu serious impairments de toate tipurile, dar nu sunt în sine automat ceva patologic, ci sunt niște diferențe care ar trebui cumva semantizate într-un mod pozitiv în societate și că această diversitate între minți și creiere ar trebui să fie valorizată la fel ca orice altă diversitate. Mă rog, exemplu, paralela cea mai la îndemână e tot aceasta de gen și sexualitate. Că inițial era văzută foarte patologic orice deviere de la normal, nu? Ghilimele normal. Și acum, cel puțin social, în mare parte, identitățile de gen, mă rog, e o direcție, cel puțin, să le vedem din ce mai nepatologizate, deși, sigur, depinde de dacă ai un mindset mai conservator sau mai, mă rog, dar scuze, bâlbâială un pic. Da. Nu, ai zis foarte bine, dar cred că e important să zicem totuși că noi ne inspirăm foarte mult de la activiști, aboliționiști, etc. din vest, într-adevăr, că, spre exemplu, în România, dacă ne gândim cum e privit genul, nu cunosc multe persoane care le pot spune părinților, apropo, vezi că eu nu sunt fată și să fie ok, știi? Adică toți sunt super patologizate sau eu ce am făcut cu tine? Adică eu am un exemplu personal și cu asta, cu că sunt bisexuală, unde maica mea, care se credea foarte liberală, așa, știi, în gândire,
a avut un șoc, adică ea încă nu poate accepta chestia asta și da, venim dintr-un mediu unde ai crede că poate înțelege lucrul ăsta, dar nu poate, știi? De asta zic, adică într-adevăr, cum ai zis, contează foarte mult de context. Mă gândeam acum să zic puțin despre... Ok, deci diferența aia a fost importantă, unde ne gândim ce înseamnă deficit. Scuze. Poate să mă adaug ca să se vede modul exact în care abordăm aceste diferențe. La fel cum și sindromul Down era tratat foarte carceral la început și autismul mai ales pe la începuturi, singur mod în care eu sunt pe spectrul de autism, de aia e personal pentru mine exemplul ăsta. Da. Și inițial erau tratate carceral, deci aceste persoane sunt diferite, e diferența cu care nu știi ce să faci, o ascunzi, sunt aceste persoane în instituții. Și gradual, uite, ne-am dat seama că stai secundă, că aceste persoane pot să învețe să comunice, că de fapt nu înseamnă pentru că nu știam să le înțelegem inițial, să nu avea educația necesară ca să poată să comunice. Prin urmare, era asociat un fel de lipsă, deficiență de inteligență automat și ceea ce în direcția, pe măsură ce erau integrate aceste persoane cu sindromul Down, de exemplu, foarte, foarte bun, cu autismul încă there's a lot of mai multă muncă de făcut, dar da, acum în general cultura este peste tot, persoane cu sindromul Down sunt integrate în școlile, în sălile de clasă obișnuite și nu mai există, sigur, de obicei măsurat prin căile clasice cu IQ și nu știu ce, care sunt problematice, sigur că poți să zici că sigur că sindromul Down vine cu dizabilitate intelectuală, dar nu mai este așa clar definit acele că e ceva off the map versus copiii normali sau nu știu ce. Adică depinde foarte mult de asta arată cum e construită și dizabilitatea în mod social, adică e un fel de self-fulfilling prophecy. Self-fulfilling prophecy. Se crege oamenii, prin urmare, cumva se amplifică diferența asta care e doar aparentă într-un fel. Da, mă rog. Da, nu e bine, sau chiar mediul ăla, cu cât se întâmplă segregarea mai mult sau instituționalizarea, cu atât persoanele astea vor fi mai debilitated în engleză, tocmai pentru că îi supui unui mediu care nu e propice dezvoltării lor. Și e o critică, o analiză și o critică a mișcării crip și mad de culoare, mai ales persoane care sunt indigene, provin din culturi indigene, cum ar fi nativii americani, care vorbesc despre faptul că traiul ăsta în comunități, în centrele astea rezidențiale, reproduce controlul statului capitalist, la fel ca și acela al statului rasist și settler, deci ăsta colonist, din moment ce acești profesioniști fac o tonă de bani din controlul vieților persoanelor cu dizabilități și rămân intacți în pozițiile lor de putere. Deci poți să scazi numărul oamenilor dintr-un sediu și să faci un pic de curățenie, să nu mai fie la fel de rău în sensul ăla, dar nu înseamnă că schimbăm sistemul. Și că analiza asta arată câteva motive pentru care persoane de culoare, indigene sau black de origine africană nu se regăsesc, nu se simt acasă în mișcările noastre pentru drepturile persoanelor cu dizabilități și traiului independent și acestor discursuri capitaliste, pentru că pentru ei statul în sine nu este acasă, adică nu au cum să-și dorească să fie integrați în așa ceva. Și că încorporarea în aceste norme colonialiste, etnocentrice, nu este soluția, ci problema. Chiar statul în sine e problema, nu integrarea noastră în el. Ok, o să trec peste niște chestii, că știu că ne-am întins foarte mult și deja v-ați plictisit și vreți să plecați. Scuze, aș vrea și eu să adaug ceva te rog. Ce ați spus, pentru că ați vorbit de această segregare în ceea ce privește în special copiii din zona de cerințe educaționale speciale.
Și mă întrebam dacă cunoașteți faptul că la nivel național există o curiculă special adaptată pentru acești copii și care ce face nu e să ducă la segregare, ci tocmai să faciliteze procesul lor, pentru că a normaliza această situație prin a pune un copil cu cerințe educaționale speciale într-o clasă de copii tipici sau, mă rog, copii normali, așa cum se zice, etichetă sau nu, îi dăunează copilului de N ori mai mult decât să fie pus într-un spațiu în care să aibă un parcurs educațional special adaptat nevoilor și a ritmului lui de învățare. Nu e vorba de segregare aici, e vorba pur și simplu de traseul pe care el îl are și care îl ajută în final, pentru că a pune un copil în aceeași oală cu ceilalți înseamnă în final a nu-i da lui șansă să se dezvolte la potențialul lui. Ok, poți să-ți răspund? Da, te rog. Mulțumesc. Da, cred că ai spus ceva foarte important în sensul că felul în care clasele noastre operează, sistemul, nu, la orice nivel, educațional, etc., operează în momentul de față, nu este adecvat pentru persoane, pentru copii cu, să zicem, dizabilități intelectuale sau de dezvoltare. Și ai dreptate, dacă i-am pune acum în clasă, nu le-ar fi bine în clasele astea normale. De aceea, ceea ce propunem noi prin, bine, și zic și ei aici, în perspectiva asta mai aboliționistă, este că ideea e, și în integrarea asta mai radicală, e că schimbăm clasa ca să fie bine pentru toată lumea. Adică, în momentul de față, nu ne putem imagina cum arată asta, pentru că există și paradigma asta paternalistă, unde educatorii sau cei care sunt în putere și scriu curicula educațională pentru acești copii, etc., îi consideră ca niște persoane, cum se numește, îi consideră niște copii tot timpul, că sunt incapabili, că au nevoie de foarte multă susținere, că ei altfel nu pot, dar nu li se dă neapărat oportunitatea să vadă cât de mult pot, pentru că deja le-au spus cam ăsta e ritmul lor, știi? Și acestea știu că sunt niște unelte unde poți să-ți dai seama care e ritmul lor, etc., dar și acelea sunt abiliste în natură și se poate schimba clasa, etc., ca să fie bine pentru toată lumea. Adică pornim cu persoanele cel mai marginalizate și ne concentrăm pe nevoile lor, iar atunci nevoile majorității vor fi de asemenea îndeplinite. Dacă ne concentrăm pe nevoile majorității, minoritatea tot timpul va fi în afara majorității și va avea alt traseu, etc., etc. Are sens ce zic? Are sens, dar vorbești din punct de vedere politic și eu vorbesc din punct de vedere științific și neurologic. Adică neurologic vorbind sunt niște stadii de dezvoltare care, în cazul copiilor cu CES, e un parcurs mult mai diferit decât în celălalt. Adică, da, e o utopie ceea ce spui de a ajunge la același nivel, dar științific vorbind este aproape imposibil, pentru că gradul de retenție diferă. Da, sunt copii care ajung cu suport, cu terapie, cu ajutorul din partea părinților, cu ajutorul din partea profesorilor, la un grad de funcționare suficient de bun încât să se poată integra mai repede, dar sunt alții care nu reușesc cu tot suportul din lume și a face asta într-o sală normală, și nu vorbesc aici de, nu știu, aduce cealaltă parte de copii să fie la nivel, nu știu, de olimpic sau whatever. Nu ne ducem în zona aia, ci pur și simplu în zona de cât pot ei, având în vedere achizițiile lor, să asimileze încât să nu fie segregați și mai mult. Pentru că aici e altă problemă, că în momentul în care tu pui, nu știu, un copil, 2, 3, într-o clasă normală, dacă el nu reușește să se integreze pentru că nu are achizițiile necesare, va fi și mai mult dat la o parte. Ai dreptate. Da. Sigur că sună logic, dar în același timp, adică e o logică a segregării și care poți să întrebi orice persoană activistă pe zona de fie dizabilitate intelectuală sau de dizabilitate de dezvoltare, că the way to go, în general, este cu săli de clasă, preferabil este cu săli de clasă integrate, sigur adaptate pentru a acomoda diferențe. Dar vreau să adaug aici că acum că vorbim așa,
sunt unele chestii care sunt utopice în sensul că suntem departe, dar în cazul ăsta cu sălile de clasă integrate nu e ceva utopic de peste 100 de ani. Adică asta e, în multe locuri asta începe să fie cutuma. Și deja s-a întâmplat, adică în state deja au făcut asta cu dizabilitățile intelectuale unde se integrează sau integrat în aceleași clase, cum ar veni. Dar, da, ce voiam să zic că, da, într-adevăr, ei în sistemul acum, cum este el abilist, absolut, ei face rău persoanei cu dizabilități pentru că ar fi pedepsită, într-adevăr. Dacă nu ești la fel ca ceilalți, vei fi pedepsit pentru diferența ta și ritmul tău. Dar integrare nu înseamnă neapărat că facem toți exact același lucru, ci că nevoile persoanei alea sunt acomodate. Uite, un exemplu simplu care îmi vine, să zicem că ai o clasă, ești la clasa 4-a și toată lumea stă 50 de minute și ascultă la profesor. Poate persoana cu dizabilități intelectuale poate să se joace în același timp sau să mai duce pe afară, să mai întoarce, dar asta nu înseamnă că e total separată. Nu zic că asta, eu nu știu științific dacă astea sunt nevoile persoanei respective, copilului respectiv, dar în sensul ăsta că nu trebuie să facă ceva identic, știi? Sasha, vrei să zici ceva? Da, am vrut să spun că are foarte mult sens, dar noi privim toată chestia asta din perspectiva ce avem deja, unui sistem care e extrem de învechit și nu se mai mulează pe lumea reală. Pentru că noi ne axăm pe memorarea informațiilor și pe specializarea pe cât mai multe domenii, până la un liceu sau o facultate. Dar până la urmă, dacă am avea un sistem care chiar le-ar permite oamenilor să se dezvolte pe orice direcții, nu cred că s-ar mai pune aceeași problemă, pentru că automat ar exista mult mai multe șanse ca acei copii, așa zis atipici, să se dezvolte pe direcțiile lor, fără să mai luăm în considerare cât pot ei să asimileze informațional. Și ce vor ei față de ce zice curricula, nu? Că trebuie să facă toată lumea să ajungă la nu știu ce nivel. Și nu cred că asta e utopic, cred că e foarte realizabil și nu în termen foarte lung. Deci eu cred că pe sistemul pe care îl avem acum, perspectiva însăși din care s-a pus problema mai înainte e total greșită. Da, uite, și acum continuă aici, zice că un scop mai larg, reabilitarea și normalizarea asta, nu? Ca să fim la fel ca ceilalți, că mi se pare că se leagă foarte bine de ce vorbeam, sunt niște forțe, stai să traduc direct asta, da, forțe, am zis bine, o forță, având din asta un imbold colonialist al supremației albe, pentru că încearcă să corecteze corpurile și mințile care deviază de la normă, care sunt, deviante, practic. Așa, și că, domne, sunt retardate, adică sunt în urmă cu restul copiilor, adică nu trebuie să pedepsim asta și, într-adevăr, asta trebuie schimbată în momentul de față, ele ar fi pedepsite, absolut. Și că pornesc de la niște prezumții eurocentrice. Altă critică, tot așa, a mișcării Crip și Mad of Color, se uită la modurile în care valorile percepute ca fiind implicite cumva în subiectul liberal modern, adică independența ca un exemplu, sunt apoi folosite pentru a da vina pe populațiile astea, să zică că e vina lor că sunt tratate așa și etc. Adică populații cum ar fi persoane cu dizabilități cognitive, femei, persoane indigene, persoane black și intersecțiile acestor oameni, pentru că ei, dacă nu sunt independenți și nu se mulează pe cum vrea să fie supremația albă capitalistă în care trăim, înseamnă că sunt patologici și trebuie să fie corectați. Și pentru asta avem și pușcăriile, penitenciarele funcționează la fel. Și că independența, autodeterminarea și alte valori din astea individualiste, moderniste, sunt construite ca abilități sau caracteristici care trebuiesc impuse, regulate și învățate, să fie învățate acele persoane retardate, primitive, degenerate, ca să vadă dacă gata, hai, te-ai asimilat sau nu, ești ca noi sau nu. Și că the burden of proof, nu? Deci cade pe demonstrația asta, cade pe persoana care trebuie să fie pe cât de normală și pe cât de comparabilă posibil cu ceilalți din jurul lor, și că nu este
în loc să încercăm să schimbăm omul, ar trebui să schimbăm și să ne uităm la aceia din jurul lor, de majoritate, și sistemul social care creează această segregare pentru aceia care sunt văzuți ca a fi non-disabled, care nu au aceste dizabilități. Adică schimbarea, ei trebuie să demonstreze ceva, nu persoanele cu dizabilități. Așa, ok. Hai să trecem de aici, că n-am ajuns unde voiam. Mă rog, și zice că sunt limitate, practic. Progresul ăsta e foarte limitat, unde mutăm, dezinstituționalizăm și băgăm oamenii în niște centre mai mici și mai ok în comunitate, și că nici reformele nu funcționează. Și zice aici că până în anii 1970, un număr mic de profesioniști din domeniul acesta al dizabilităților intelectuale și de dezvoltare a început să promoveze noțiunea că reforma instituțiilor este o afacere inutilă și că nu ar trebui să fie restructurate pe lângă alte aranjamente de trai, ci abolite complet. Și acest Burton Blatt zicea în 79 că dacă există speranță în ceea ce am învățat în examinarea instituționalizării, nu este în niciun caz în îmbunătățirea vieții instituționalizate, și că încarcerarea și segregarea pot fi făcute mai confortabile, într-adevăr, dar ele nu pot fi făcute niciodată să fie libertate și participare. Și că, da, cam asta spune, că ne-am convins pe noi înșine că dacă facem aceste spații mai mici sau dăm mai multe resurse, nu? Că multe persoane zic, nu avem bani, ni s-a tăiat bugetul, de-aia nu putem face lucrurile astea. Chiar dacă oferi mai multe resurse și dezvolți moduri în care să te asiguri că inspecțiile sunt foarte, foarte rigide și asumate, putem să facem niște instituții bune din instituții rele. Asta e ceea ce ne-am convins noi. Dar, de fapt, și-a dat seama în anii următori că, după ce a mai făcut niște multe vizite pe la instituțiile astea, l-a convins că erau niște idei stupide, zice el, și că trebuie să evacuăm aceste instituții pentru persoanele retardate mental, cum erau clasificate atunci. Și că ce se întâmplă foarte mult acum, să revenim și la România și pe domeniul de psihiatrie mai mult. Am luat exemplul ăsta cu dezinstituționalizarea persoanelor cu dizabilități intelectuale ca să vedem că s-a putut, e un model, dar driven reforms, adică reformele astea în care noi sperăm că se vor întâmpla după ce ne-a citit Oana, spre exemplu, cazurile acelea ale oamenilor din comunitățile noastre și ce se întâmplă în spatele instituțiilor, sperăm că ar trebui să ne îngrozească atât de mult încât să nu se mai repete aceste situații. Ei bine, acestea au rezultat în niște schimbări în Statele Unite la nivelul mizeriei care era prezentată în instituții. Le-au făcut să arate mai frumos, însă calitățile esențiale ale instituțiilor au rămas intacte și că nu a fost să se schimbe până când s-a făcut apelul pentru eliminarea acestor instituții, ca până când o schimbare în felul în care ne gândim la instituționalizare și logica carcerală a fost îmbrățișată, a fost căutată, practic. Ok. Cât aveam? Am vorbit de vreo 2 ore, sau mai mult? O oră jumate, dar zice că e cazul să trecem la Da, e cazul. Bine. Ok. Vă zic foarte pe scurt atunci exact despre abolirea psihiatriei, că știu că o să existe critică, că am vorbit prea mult de dizabilități intelectuale și nu despre abolirea psihiatriei, cum zicea în titlu. Ghiciți ce? Așa este. Și un pic de context istoric. După frica autoritarianismului după al doilea război mondial, știu că am făcut un mix de română-engleză, unde am avut mișcări pentru drepturile civile și mai târziu Black Power, drepturile gay și mai târziu queer rights și altele, a apărut și o critică a altor sisteme opresive subordonate, adică similare în subordonarea lor. Așadar,
sănătatea, boala mentală a început să fie văzută ca o boală socială, un simptom al vremurilor acestora de foarte dificile social și cultural. Și că nu e nicio surpriză că până în anii 1960, din anii 1960 am văzut o explozie în sensul cărților care criticau psihiatria și avem foarte faimosul acum film după cartea lui Ken Kesey, care era One Flew Over the Cuckoo's Nest, zbor deasupra unui cuib de cuci, care a schimbat perspectiva socială asupra spitalelor psihiatrice și au început să se gândească la faptul că aceste instituții cauzează boală mentală, nu că o vindecă, deci invers. Au arătat dimensiunea psihiatriei pentru control social și instituționalizarea ca o practică inumană și brutală. Au apărut și niște critici feministe, cum ar fi Sylvia Plath de Beljar în 63, scris din perspectiva asta feministă. Împreună cu sociologi, acestea au contribuit la crearea cunoașterii erudite care au criticat psihiatria și a dus la dezinstituționalizarea sănătății mentale în state. Și că există o combinație, așa, un entanglement care, da, o încălcire, sună dubios, un amestec, dintre mișcările radicale, cum ar fi acelea antirăzboi, feministe, gay liberation, black power movements, care de asemenea criticau psihiatria și că menționa și Robi mai devreme despre gay and queer movements și cum percepem asta în societate. Acestea, în mod particular, au avut o relație complexă cu psihiatrizarea, una care încă afectează diferite mișcări de genul ăsta, pentru că ei au oferit una dintre cea mai pronunțată critică a psihiatriei, pentru că aveau dorința de a scoate homosexualitatea din a fi medicalizată și patologizată, ceea ce s-a și întâmplat. Apoi avem acești tați părinți ai abolirii spitalizărilor involuntare, și e faimosul Thomas Szasz și Erving Goffman, erau din aceeași asociație și Szasz zicea, premisa lui de bază era că că boala mentală e o metaforă, că nu există un mod în care să îmbolnăvești mintea și că psihiatria creează tot timpul noi criterii de diagnostic a bolii, alterarea funcției corpului, etc. Și că acum, practic, doctorii trebuie să caute acest comportament ca să-l diagnosticheze, nu să găsească dovezi pentru virus, etc. Și că astfel psihiatria propune boli care sunt inventate, nu descoperite. Și că Howard Becker era unul dintre primii oameni de știință socială care au oferit o reconceptualizare a dizabilității și a altor identități ca nu fiind complet sau în sine negative, ci pur și simplu un produs al etichetării de succes ca fiind deviant. Și analizează o structură specifică, tipul ideal, că aici e interesant. Cum facem o structură tip ideal pentru persoane cu dizabilități, dacă aceasta este o instituție încă? Și zice că vorbește despre instituția totală, adică un loc de reședință unde poți să muncești și unde un număr mare de indivizi similari se regăsesc acolo, sunt rupți de societatea largă pentru o perioadă destul de mare de timp și împreună trăiesc o viață închisă, administrată formal. Ce face aceste instituții totale unice și interesant social este faptul că ele sunt niște locuri în care oamenii locuiesc 24/7, dorm, mănâncă și lucrează în același loc cu aceiași oameni. Goffman adaugă că
administrarea unor multiple nevoi umane de organizația birocratică a blocuri întregi de oameni, fie că asta este ceva important, necesar pentru organizare socială în circumstanțele alea, stă la baza acestor instituții totale. Este exact despre ce vorbim în definiție. Și vă las doar cu ceva ce spune Saz, că pacienții mentali nu vin să vadă psihiatrii care îi silesc și forțează, adică nu le face o vizită. Acești pacienți nu le fac vizite psihiatrilor care îi silesc. Sunt aduși acolo împotriva voinței lor, de obicei plegați. Și că asta înseamnă că nu există internare voluntară într-un spital psihiatric, pentru că tu nu ești persoana care decide când pleci. Odată ce ești internat, ca să ieși, este tot timpul determinat de experții medicali, indiferent dacă ai intrat voluntar sau involuntar. Adică dacă faci o criză de nervi, nu mai ieși, că ei cred că tu nu ești gata să ieși, practic. Deci dacă nu poți să ieși din spital voluntar când vrei tu, cum poate el fi numit acest fapt spitalizare voluntară? Ok. Și apoi ideea e că ăștia sunt doar niște bărbați albi, știi, care au vorbit despre lucrurile astea și au avut un impact important, dar de fapt mișcările noastre, cum e MedPride, cum e mișcarea asta de autodeterminare, de supraviețuitori ai psihiatriei, mișcarea antipsihiatrie, au trecut de la nevoia de a asculta psihiatrii sau academicieni, etc., și au luat aceste idealuri în propriile mâini și au început să se organizeze, cum încercăm și noi să facem acum. După dezinstituționalizare, foarte mulți pacienți al acestor instituții au vrut au cerut dreptul de a participa în programarea sănătății mentale în comunitate, etc. Ok, zic atunci să vă mai dau niște linkuri, nu acum, după ce terminăm acest call, și să mai vorbim offline, ca să nu acaparez tot cu acest document foarte lung pe care l-am, și să facem exercițiu. Ce zici, Oana? Da, ok. O secundă ca să dau aici share screen la exercițiu. Ok, îmi vedeți tot ecranul, nu? Eu îl văd, da. Deci avem acest exercițiu de imaginație, unde vrem, practic, ni se pare important, practic, să explorăm necunoscutul și să respingem modurile astea de cunoaștere rădăcinate în prescriere, în universalitate și certitudine și, practic, da, să explorăm și să conștientizăm puterea care vine din a fi aceste persoane care gândesc utopic, când vine vorba de abordările astea aboliționiste spre libertate și eliberare. Și vrem, practic, să vă propunem acest exercițiu unde ne gândim împreună ce am vrea să vedem într-o lume post-psihiatrie și cum ar arăta această lume. Ce nu ne oferă societatea și serviciile actuale și care ne-ar face să ne simțim mai liniștite, mai în siguranță, care ar face lumea din jur mai accesibilă pentru noi, care ne-ar îndeplini nevoile și dorințele ca persoane nebune, neurodivergente, cu dizabilități, cu suferințe mentale și așa mai departe. Cum ar fi o lume în care nu mai suntem victime ale violenței statale menite să incapaciteze persoanele pe care le considerăm anormale și, practic, să ne gândim împreună cum s-ar schimba modul de percepție a lumii asupra noastră, ce am putea face în această lume care acum este mai dificil sau imposibil,
unde am locuit, ce probleme nu am mai avea, ce practici, ce discursuri sau ce logică ar exista în această societate decarcerală post-psihiatrie. Și mi se pare practic important să ne gândim la aceste lucruri ca să putem practic să ajungem la abolirea psihiatriei și la o lume care e mai bună pentru noi toate. Și vă invităm, acum o să vă arătăm câteva exemple, dar vă invităm și puteți să vă porniți camerele, pentru că după exemplele noastre puteți și voi să le dați pe ale voastre. Deci eventual vă mai las puțin și asta să vă uitați la întrebări. Și avem exemplele la care ne-am gândit noi. Ar fi, de exemplu, accesul la locuire și terenuri pe gratis. Deci, practic, problemele multora dintre noi încep sau sunt accentuate de situația asta cu locuirea, care e incertă și complexă și foarte scumpă. Nevoia de a face bani și de a nu supăra proprietarii și de a putea să trăim pur și simplu, să avem unde să stăm și să ne trăim viața, practic. Că trebuie să mergem la muncă ca să avem cum să facem bani, ca să avem unde să locuim. Și dacă nu am mai avea chestia asta pe cap, am putea să ne îngrijim pe noi mai bine, să creăm spații sigure după nevoile noastre, atât comunitare cât și gen individuale, să ne creștem propria mâncare și să locuim, da, singure sau cu alte animale non-umane sau umane, într-o armonie comunitară. De asemenea, de exemplu, ar fi susținerea emoțională de la animale non-umane, care ar fi parte din viețile noastre de zi cu zi, aduși de oameni care deja îngrijesc animale și cu experiență proprie cu neurodivergența sau dizabilitatea, sau alte animale găsite și integrate în propria realitate prin sprijin reciproc, adică noi le dăm de mâncare și le mângâiem și nu știu ce, și ele ne mângâie și pe ele pe noi, practic, și ne aduc această prezență terapeutică, practic. Apoi ar mai fi interpretarea experiențelor suferinței psihice și neurodivergenței în moduri care sunt semnificative, nu psihopatologizate, adică crearea de spațiu pentru a ne autointerpreta sau cu sau fără sprijinul celor din jur experiențele psihice sau neurodivergența, prin curiozitate și autocompasiune, fără judecată și patologizare, adică practic, să zicem că ai o psihoză, nu sunt ceva gen, da, ok, trebuie să te internăm și să-ți dăm pastile și nu știu ce, cât să creăm spațiu în care există mai multe alternative și să putem să ne gândim, ok, care e cum putem să interpretăm chestia asta noi, despre noi. Și da, acum astea au fost exemplele noastre și acum vă invităm și pe voi să ne spuneți care ar fi exemplele la care vă gândiți voi și care ar fi, cum ați vrea voi să vedeți această lume post-psihiatrie. Cred că ar fi bine să le spunem și cum pot să ne lase să ne spună. Puteți să ne spuneți vocal, pur și simplu, vă deschideți microfonul, sau dacă nu vă simțiți confortabili cu asta, puteți să scrieți și în chat. Și dacă poți tu, Sasha, te rog să te uiți după răspunsuri la aceste întrebări pentru acest exercițiu, să ne spui. O să vă pun aici și în chat. Ok, o să încercăm să facem un pic de liniște în chat ca să putem să ne ocupăm de întrebările acestea. Da, super. Mai pune o dată pe ecran, Oana, te rog. O să le pun aici în chat ca să ne și vedem, să fie așa, și dacă vreți să mai continuăm conversația din chat, putem să facem asta în discuțiile de pe eveniment. Da, nu mă gândeam discuția din chat neapărat, mă gândeam că în chat se spune despre... Da, știu, ziceam că se vorbea în chat și atunci discuția din chat poate să fie continuată după După asta, da, după exercițiu. Și până una alta am pus aici întrebările în chat. Deci puteți, ori să vorbiți cu microfonul, cu sau fără cameră, ori să scrieți în chat. Ok, da, cineva ne-a zis că la GL, mă gândeam și e drăguț că statul oferă bani unor familii să adopte o persoană diagnosticată, care not cure. Familia nu află diagnosticul, ci vor să fie primiți ca membru al familiei și ne-a lăsat un link, super mulțumim.
Super, da, nu știam despre asta și sună ca o dezinstituționalizare adevărată, în sensul că nu îi băgăm în alte centre din astea, ci chiar e o familie, nu dintr-o comunitate adevărată, e pur și simplu despre relația dintre noi, în afara instituției. Aici ar fi foarte super dacă am avea și niște servicii pentru protecția copilului mult mai dezvoltate, pentru că multe familii, poate nu din România, dar am găsit multe exemple din străinătate, care își adoptă copii pe care îi neglijează foarte mult, strict pentru a primi acel ajutor de la stat, care doar la copii nu ajunge. Într-adevăr, da, și chiar vă recomand, dacă știți, pagina de Facebook și de Instagram, No White Saviors, o să vă dau un link pentru că e foarte importantă și vorbește foarte mult de adopții interrasiale, unde persoane albe cu complexul Salvatorului merg în diferite țări africane, mai ales, și adoptă copii de acolo, de foarte multe ori prin niște moduri foarte abuzive, suspicioase, puțin spus, unde pretind, spre exemplu, că mama de fapt a murit, nu se vorbește neapărat, nu vorbesc aceeași limbă, deci îi pun să semneze că îi oferă custodie completă persoanei de obicei din vest, etc., etc. Deci da, sunt multe lucruri care trebuie luate în considerare și probabil eu ce aș zice acolo ca adăugare la ideea asta bună pe care vă mulțumim că ne-ați arătat-o, este să fie totuși comunitatea din care acea persoană provine, adică, spre exemplu, dacă vorbim de o persoană care experimentează psihoză, alte persoane, activiști, MAD, neurodivergenți, etc., care să fie totuși un suport de sprijin pentru persoana aia și să se asigure că totul e în regulă cu ea. Pentru că despre asta e vorba de fapt, că dacă te duci într-o familie neurotipică, ai șanse foarte mari să nu te înțeleagă și să te abuzeze oricum, chiar fără să-și dea seama, prin niște chestii abiliste și cum avem paradigma aia ABA sau cum se numește, cu forțarea în autism, unde ei cred că fac o chestie minunată, e terapeutică, dar de fapt dacă nu ești activist sau nu înțelegi care e faza cu ea, tu crezi că e ok să-ți pui copil, spre exemplu, printr-un program tip ABA, care e demonstrat de activiști că de fapt face foarte mult rău și se vorbește foarte mult de trauma după terapia ABA în persoanele autiste. Bine, persoanele autiste vorbesc despre propria traumă în sensul ăsta. Deci da, mă gândesc tot timpul că trebuie să existe acest sprijin de la persoane neurodiverse. Alte idei care au mai fost pe chat. Deci, cel mai important este să nu plătești pentru medicație. Da, clar, e o chestie pe care vorbim și noi foarte des. Da, cel puțin asta a fost una dintre problema mea de la început. Iar în al doilea rând, cred că spitalul nu e un loc tocmai ok pentru odihnă și recuperare, deoarece sunt prea mulți stresori care nu țin de tine. Da, clar. De asta ne gândim și noi că, exact, ar trebui să existe alte alternative în care chiar să poți să te vindeci și să treci printr-un proces în care, da, nu știu, ori să te înțelegi mai bine și să... No. Da, putem să ne gândim mai mult la alte spații, cum ar fi astea spațiile naturale până la urmă, dar la fel integrarea, trecerea de la spital la spațiu natural, la fel trebuie făcut destul de bine gândit, că nu vrei să pui persoana aia în mai mult pericol, dar în același timp înțelegem că pericolul dinăuntru instituției este de obicei mai mare decât ăla pe care ne-l imaginăm în afara instituției. Da. Un lucru drăguț și minimal ar fi eliminarea obligativității de a fi diagnosticat X cu gender dysphoria pentru accesarea serviciilor medicale necesare tranziționării. Da, clar. E într-adevăr o chestie super complicată pentru multe persoane din comunitatea trans, persoane non-binare, de asemenea că gen e pur și simplu foarte mult, e foarte complicat și super arbitrar dacă primești aceste diagnostice, pe lângă că, da, este patologizarea aceasta a unor lucruri absolut normale. O să vă dau un exemplu, o să-l găsesc, e un exemplu în Anglia, cred,
Parcă în Anglia sau o să caut, unde o clinică e făcută, sau și în România a fost o idee din asta de o clinică făcută de activiști, ceva de genul, și îți garantează că oamenii de acolo chiar te înțeleg super mult și nu o să fie transfobi cu tine și îți oferă toate serviciile fără să trebuiască să demonstrezi cât de trans ești, etc. Nu știu dacă ai auzit despre asta, Oana. Nu cred. Ok, o să o găsesc și o să punem în eveniment. O să postăm mai multe lucruri după. Da, uite, centre de well-being în care poți să mergi când te simți overwhelmed, să te odihnești, să faci yoga, arte, plimbări în natură, îngrijiri animale. Clar, așa. Așa. Aș vrea să nu mai avem obligația de a ne deplasa fizic pentru educație, job, pentru orice lucruri în care pot fi făcute la fel de bine și de acasă, ci de a avea opțiunea de a alege între a merge uneori sau a nu merge deloc. Da, clar, e cumva tot așa chestia asta, că gen, ok, e chestia normală de făcut pe care trebuie să o facem toți, e indiferent de care sunt nevoile noastre sau dorințele noastre, gen, asta e, trebuie să facem aia. Salariu universal pentru toată lumea. Clar. Da. La fel la asta, nu știu dacă Robi știe mai mult despre asta, că vorbeau niște comuniști și anarhiști de ăștia ca noi, mai deștepți decât mine, că Universal Basic Income, deci venitul ăsta universal, poate fi foarte ușor cooptat de stat și de fapt să nu fie atât de liberator pe cât se presupune. Știi ceva despre asta, Robi? E o discuție lungă, dar poate în loc de salariu universal aș zice că măsuri socioeconomice în general, care dacă ai o locuință stabilă sau sigur că o mare parte din probleme care vin cu diferență mentală dispar și prin urmare și o parte, într-un fel, dacă facem tot felul de măsuri din astea care de fapt mușcă un pic din sistem, îl dizolvă până la urmă, după ce pui 10 de cap la cap, se dizolvă sistemul automat. Deci este astea, clar, în primul rând măsuri socioeconomice, locuire, salariu decent, etc., concediu medical pentru, concediu de odihnă pentru, sau de fapt concediu medical pentru burnout, de exemplu, mult mai ușor să primești chestii de genul ăsta. Eu aș mai adăuga, dacă tot a ajuns cumva microfonul la mine, că tot așa aproape legat de psihiatrie, ce aș vedea eu e modul în care sunt puse diagnosticele, să nu mai fie relația asta între psihiatra, care are o relație de autoritate față de tine și care poate să decidă unilateral. Bun, sunt ocazii în care e foarte ok modul în care se pun etichetele, dar poate să pună psihiatra în mod unilateral o etichetă pe care poate nu ți-o dorești sau invers, să nu ți-o pună dacă ți-o dorești, că uneori să ai o etichetă formală poate să te ajută să accesezi niște accommodation, niște modificări la locul de muncă și în alte locuri. Și da, eu aș vedea mai degrabă tot sistemul ăsta, nefiind toată bucata asta de psihiatrie, aș vedea o dizolvată foarte ușor, în loc să ai o relație asta de autoritară, mai degrabă să ai un counselor sau terapeut în funcție de caz, care te ajută să-ți navighezi exact, să-ți găsești exact, să zicem, eticheta potrivită, dar care nu are putere de decizie. Deci o persoană care te ajută să-ți navighezi cumva, așa cum sunt counselors care te ajută să-ți navighezi exact identitatea de gen, să fie consilieri care te ajută să-ți identifici cât mai accurate diferența mentală și să sugereze medicație. Și până la urmă e decizia ta dacă ce vrei să faci cu acea informație. Poate Da. Scuze. Da, nu, am terminat. Chiar, da, eu locuiesc în Anglia de 9 ani și chestiile pe care le-a spus Robi sunt foarte aproape de mine, în sensul că aici, deși nu e cât de mult ar trebui, concediu medical plătit există. Eu am făcut exercițiul ăsta un pic așa activist tot timpul și mi-am spus toate suferințele mentale de la început, ca să
în speranța că și alte persoane au încrederea să spună asta, pentru că în momentul de față în Anglia, și chiar și în Anglia, adică multe persoane mint și spun că au dureri de spate, că au nu știu ce, când de fapt sunt chestii de nivel psihologic, emoțional, stres, etc. Și am avut o chestie în asta cu burnout-ul, unde, da, m-a plătit medical, știe că e burnout, a fost ok, doar că am fost obligată tot timpul să mă duc la niște întâlniri regulate în care explic de fiecare dată ce s-a întâmplat exact și de ce e așa și acum nu mai poți, dar ce s-a întâmplat? Adică niște chestii din astea foarte private, intime, care la rândul lor îmi creează mai multă suferință și nici nu simt că pot să am încrederea asta să-i spun șefei mele lucrurile astea. Și mai spuneai tu de asta cu diagnosticul. Și cu sick note-ul, nu? Să-ți iei concediu. Știm că doctorii trebuie să dea concediu. Ei bine, am fost la doctora mea de familie și mi-a zis că nu știe ce să pună pe foaia aia de concediu, că i-am explicat toate lucrurile în detaliu și nu era stres, nu era doar burnout, nu înțelegea. Plus că eu sunt în terapie și mi-a zis, du-te și vorbește și tu cu psihologa ta și vezi, cu terapeuta ta și vezi ce zice. Și am înțeles din asta că trebuie să o întreb pe psihoterapeută să-mi scrie asta de concediu și bineînțeles că terapeuta nu are această putere, nu poate să-mi scrie chestia de concediu, deși psihoterapeuta mea poate să scrie rapoarte despre mine, pe când acest doctor nu poate să scrie nimic în chestia asta de concediu. Și da, și eu cred la fel că ei ar trebui să facă lucrurile astea, terapeuții, pentru că chiar și acești support worker sau e o chestie în Anglia, pentru cine știe, cu IAP, Improving Access to Psychological Therapies, și că oamenii care de-abia intră în sistemul ăsta să lucreze în el și ei sunt învățați despre medicație. Adică toată lumea știe care sunt efectele adverse, ce să faci, cât durează efectul, ce să nu combini cu ce, etc. Știi? Doar că autoritatea rămâne cu doctorii, care e înțeleasă până la un punct, dar da, multe abuzuri și acolo. Dacă să continuăm cu citirea răspunsurilor, da, tot pentru a doua întrebare, ceva ce se practică în unele părți, quiet hours în grocery stores, cafenele și alte spații publice din perspectiva unei persoane care nu poate ieși niciodată fără căști și muzică de adaptare, fără un atac de panică. Da, clar, ar fi super să acomodăm nevoile mai multor persoane și cumva, da, poate să împărțim timpul, gen, da, ok, pe momente în care se face liniște, momente în care se face zgomot și așa mai departe, dar să ne gândim cumva la nevoile mai multor persoane și nu doar la ce, ok, standard acceptat, facem zgomot fiecare cum ne convine și aia e. Ceilalți se descurcă. Schimbarea atitudinii față de dependența de droguri, dintr-un sens total negativ într-un sens neutru, de exemplu, dependenții X de morfină, tot trăim o viață absolut normală și sănătoasă dacă au acces la morfină curată, oarecum acceptarea unor forme de self-help considerate toxice de obicei. Da. Da, uite, în Norvegia există asemenea centre unde cei dependenți se pot droga, iar în centre sunt medici care îi ajută să tratează, dar în mai multe țări sunt foarte pe gen, da, pe harm reduction. Și în Portugalia parcă au făcut o chestie de asta de decriminalizare. Cineva care cerea resurse aici pentru de ce nu e ABA ok și ce alte opțiuni există. Da, din nou, decriminalizarea drogurilor. Așa. Dacă o anumită plantă ar fi legală și accesibilă în România, aș renunța la medicație în ziua următoare. Da. Subscriu. Și alte droguri care nu sunt tăiate cu fentanil și alte lucruri care te bagă în coșciuc. Da, ar fi ideal. Da, asta cu drogurile de altfel, gen, sunt foarte multe persoane care oricum au de gând să le ia, indiferent dacă sunt legale sau nu, sau accesibile sau nu, așa că de ce nu le-ai face accesibile, ca măcar oamenii să aibă acces la, gen, variantele care sunt ok, care nu spun viața în risc, exact, care exact sunt safe și așa mai departe. Da. Ok. Păi, auzi, Sasha, am citit acum că a zis Sasha, și sunt taxabile. Unde crezi că ar putea ajunge acei bani? Și mi-a venit la MedPride, nu? Lumesc, nu, la comunitate. Mental health, tot acolo. Nu ne-ar face rău, am face reclamă. Da. Păi, bine, mai are cineva ceva răspunsuri pe care vrea să le dea?
Dacă nu, oricum putem să continuăm practic această discuție și în comentarii, în eveniment, unde o fi. Că practic oricum e o chestie deschisă, adică e o chestie la care putem să ne gândim forever și total, că așa cum ziceam și mai devreme, n-ar trebui să fie o chestie care, ok, începem acum, găsim răspunsurile, s-a terminat și cumva mai degrabă o chestie adaptabilă și ne gândim pe parcurs, ne dăm seama ce merge, ce nu merge. Da, și stabilirea unei practici, a unor valori și etc. Și da, să învățăm de la alții ce nevoie au și alte persoane, nu doar noi. Ok, voiam să zic oricum, mulțumesc foarte mult tuturor care ați venit și care ați deschis probleme, chiar dacă nu ați fost de acord cu noi. O să salvez chat-ul ăsta, nu o să-l public nicăieri, stați liniștitix, dar doar pentru noi, că ați deschis foarte multe subiecte importante și aș vrea și eu să mă educ mai bine în ceea ce ați spus, pentru că mulți dintre voi deja lucrați în sistemele astea sau aveți experiențe proprii și poate să sperăm, cred că asta o să încercăm să facem, să mai facem niște postări pe MedPride România, unde după ce ne mai educăm și noi să știm ce vorbim, reluăm aceste discuții cu mai multă înțelepciune, sperăm. Cool, super! Mulțumim tuturor pentru că ați venit și că ați contribuit la discuție. Și da, cum ziceam, dacă vreți să continuați conversațiile, puteți să scrieți în eveniment acolo și hopefully vă răspunde cât mai multă lume. Și da, o să mai deschidem și noi subiectele care ni s-au părut că au avut tracțiune. Super! Să nu închizi, Oana, încă, te rog, ca să salvăm chat-ul ăsta. L-am salvat eu, ok. Bravo! Să trăiești, Bine. să trăiești toți! Bine. Mulțumim mult!